Vreo 22, cred, 23, cam așa. Dar oricum nu mă văd trăind în altă parte. Eu cred că mereu am fost de aici. Nu mă regăsesc în alt context. Adică cred că aș mai putea trăi poate în Dubai, poate aș mai putea să trăiesc în Roma sau în America undeva. Sau București. În alt oraș din țară nu mă văd trăind. Eu sunt așa agitată. Unde ai copilărit? Într-un oraș din județul Hunedoara. Într-un oraș sătuc, așa, fără semafoare, fără nimic. Mișto. Da, foarte drăguț. Mișto. Mai ai prieteni? Mai ești prieten cu cei care erai prieten în copilărie sau cu... Da, mai socializăm pe Facebook, pe Instagram, îmi mai scriu, mai le răspund, dar s-au evaporat așa. Unii poate nu îndrăznesc să mă abordeze, dar eu am rămas același om. Eu nu m-am schimbat. Adică sunt la fel de